Salut! Astăzi o să avem în review, ca să zicem așa, un FrSky Taranis Plus X9D. Este un transmițător high-end budget, ca să zicem așa. Nu este excepțional de scump. Există și transmițătoare mult mai scumpe, cu aproximativ aceeași funcționalitate. Și există și transmițătoare mult mai scumpe care au funcționalitate mult mai bună. Niște puncte în plus pentru acest transmițător este că el funcționează pe OpenTX, care este o platformă open source, după cum zice și numele, pentru transmițătoare. Și faptul că funcționează pe acest mod îl ajută foarte mult ca să îi setăm funcționalitate. Nu o să vă arăt toate setările care sunt de soft, dar una dintre chestiile care le-am văzut utile pentru acest transmițător este că are profile. Și profilele sunt împerecheate, ca să zic așa, cu receiverul. Deci o să aveți un receiver, fiecare o să aibă practic receiverul lui. Puteți să binduiți receivere, să le schimbați de la unul la altul, nu este absolut nicio problemă din punctul ăsta de vedere, dar fiecare, scuze, nu prea se vede acolo calmea, fiecare profil o să aibă receiverul lui și funcționalitatea lui. Profilele se pot copia, se pot duplica, se pot șterge, se pot muta, există backup, există 1001 de posibilități. Gimbalurile nu sunt cele mai bune de pe fața pământului, adică la review-ul care l-am făcut înainte, aveam gimbaluri mai bune, adică mi se păreau mie cel puțin mai bune, mi se păreau mai, nu știu cum să vă explic, mai sensibile. Astea mi se par prea libere din punctul ăsta de vedere și dacă le strâng mai mult se crispează prea tare. În fine, nu știu, nu-mi plac mie. I'm picky. Nu-mi plac chestiile astea care sunt, pare să fi aluminiu, dar nu este, cred. Chestiile astea, ba chiar este. Așa, e un aliaj, o treabă socoteală. Chestiile astea nu-mi plac excepțional sau chiar deloc. Așa. Și altă chestie care este foarte bună și drăguță la ele este că au foarte multe switch-uri. Și marea majoritate sunt cu 3 poziții. Deci toate astea de pe față, după cum vedeți, sunt cu 3 poziții. 3 poziții, 2, 3 și asta este fără retenție, practic. Revine la poziția inițială. Alt plus care îl are este că are port de extindere. Deci se poate băga un modul acolo și puteți să-l treceți pe orice frecvență vreți voi, bineînțeles cu alte receivere, cu altă nebunie, cu așa mai departe. Se poate trece pe orice frecvență vreți. Are port de USB și poate să fie folosit pentru simulator. Poate să se schimbe softul de pe el. Se pot face 1001 de nebunii din punctul ăsta de vedere. Din păcate, vine cu o baterie care este NIMH, are 2000 de mAh, dar este o tehnologie relativ învechită, putea să vină cu, nu știu, LiFe, litiu polimer, litiu ion și așa mai departe. Practic, motivul pentru care acest transmițător este atât de bun este softul. Softul practic face toți banii și multitudinea de switch-uri. El are 16 canale. Din păcate nu am să vă arăt un receiver pentru el, pentru că le-am pe toate băgate prin coaduri și așa mai departe. Dar are receivere care funcționează inclusiv pe S-Bus, care se mișcă super bine din punctul ăsta de vedere. PPM, aproape toate fac. Este D4R2
care merge excepțional pe orice dronă. Este X8R SB, care este cu 8 canale și merge super. Și receiverul cu care vine el stock în pachet este un receiver foarte bun, care are PPM, are S-Bus, apropo, toate au telemetrie în ele și receiverul suportă telemetrie cu Brio. Sunt inclusiv niște tricuri făcute așa ca să scoată telemetrie pe un canal care nu este folosit. Sunt 1001 de chestii. Dacă vă interesează și sunteți interesați de mai multe filmulețe pe acest subiect, vorbim cu cea mai mare plăcere. Revenind la receiverul cu care a venit, este foarte bun, este un pic mare pentru un quad de 250, ca să zic așa, dar are foarte multă funcționalitate băgată în el. Are inclusiv telemetrie pe toate nebuniile de pe fața pământului, presiunea aerului și așa mai departe. Bineînțeles, trebuie să cumpărate module în plus, dar practic pot trece prin un hub și prin hub-ul acela el să-și ia toate informațiile de care are nevoie. Viteza aerului, înălțime, altitudine și alte nebunii de genul ăsta. Voltajul bateriei și așa mai departe. Sunt 1001 de chestii care se pot face cu el. Eu cam atât am avut de spus despre acest transmițător. Antena se poate schimba, nu e nicio problemă, ea este lipită, ca să zicem așa, adică vine încastrată, nu este genul, uitați ca aceasta, nu se vede. Genul ăsta, am jucat un pic cu un transmițător video. Nu este genul ca aceasta care se poate deșuruba, dar se poate monta mufă și se poate monta foarte ușor o antenă care să se deșurubeze. Sunt upgrade-uri, eu mi-am făcut upgrade la difuzor, de exemplu, și când am comandat-o nu exista varianta cu Mode 2, adică accelerația, throttle-ul pe partea stângă, așa că am comandat modul 1 care avea throttle-ul pe partea dreaptă și am schimbat-o eu. Nu trebuie schimbate nimic, trebuie doar slăbite și sau strânse niște șuruburi și se schimbă modul fără niciun fel de problemă. Cam asta este tot ce am avut de zis. Vă mulțumesc mult că vă uitați la filmulețele mele și o să revin și cu altele cât de curând, sper.